Salut lume, ce mai faceți? Eu sunt Cresi și bine v-am găsit la Five Nights at Freddy's. Noaptea 1. Avem o muzică de cowboy pe fundal unui bai. Așa e, 12 noaptea, noi merem să o explorăm cu detectiv. Taci! A venit mașina, nu. T-A-C-I. Taci. E de-abia 1 noaptea și mi-mi bate inima. Nu știu să mă aștepte. Nu, trebuie la antena am trecut. Unde e scociul când ai nevoie de el? Unu noaptea de-abia. Două noapte acum. Oh, Doamne, de ce? Vreau să fie... Eu am rezistat până la 5 dimineața, deci... Opa! Știu că e acolo. Ce de gâce, du-te dracu, că mi-a sărit inima din piept. Ai de capul meu și mai e și verișorul meu care râde. Bravo, joacă-te, vezi ce faci. Mai continuăm, nu mă las. Îmi bate inima. Dacă vă place seria asta, nu uitați să apăsați butonul de like și o să continuăm. M-am văzut de sugestii să mă apuc de Minecraft. Mă apuc și de Minecraft, nu-i problemă. Pentru că știu că el e aici. El era aici data trecută. Acum nu-l văd. Eu nici nu vreau să-l văd toată noaptea. Îmi latră un câine. Și cred că o să mă mai apuc de jocuri horror, că vă plac. Eu nu noaptea, vreau să fie 6.
S-a făcut 2. Bine. Iar latră câinele ăla. Excludeți. Mamă, 3 conversații. Vede toată lumea acum. E 3, deci haideți să ne bucurăm că am supraviețuit până la ora asta. Du-te drept. Nu e nimic acolo. Ce mă dupe? Nici acolo. E chestia aia în spatele meu. Du-te. Chestia aia e tot acolo și mă enervează rău. Hei, dar s-a făcut 4. Oh, că filmez. Dacă se face 6 îmi bat recordul și sunt cel mai tare. Dar nu durează o rundă, cred că... Am căzut în apă. Vreți să adoptați un copil? S-a făcut, este... Suntem aproape pe final. Nu trebuie să ne concentrăm și să găsim de bine. Trebuie să opresc filmarea cabolului. Te dracu. Alea sunt foarte sperie. Dar fața ei pe mine, alea nu mă sperie mai mult Freddy și prietenii. Hai, fă-te 6, te rog eu, fă-te 6. În sfârșit este... am terminat asta. Păi cam atât cu acest episod. Eu am fost Cristi și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!